tuturor, eu sunt Cătălin și bine m-am găsit la al doilea episod de Mediul de Alaska. Știu că l-am făcut foarte repede, dar nu are nicio problemă. Postăm cât mai mult, cu atât mai bine. Știți că episodul trecut am făcut 1.42. Acum facem 42. Nu știu cât. O să vedem împreună, nu? Ai, mă, muriți, mor ăștia, parcă n-ar vrea. Știi? Știți. Ok. Ok, avem 45. Vedem noi cât facem. Ok, 47 de cupuri are. Și ăsta. Și ăsta am 10 că trebuie să început undeva, e bun. Ce? Și da tineri. Nu știu să mergem, că deocamdată nu prea am item făcute de ved, nu știu dacă o să rezist, o să-mi fac de râs. Ne. Hai să vedem ce facem cu itemurile. Luăm animale. Așa un pic, pic mai mult. Nu am intrat animale. Dau să mă rog de tine, brățara vieții. Esoterici, mami tale. Uite, frate. Mamă, serios. Hai să nu stăm degeaba. Mamă, ce mă enervează asta. Cufăr. Bă, nu vrei tu să ne dai din golden ăla, mă? De ce nu vrei? Uite, frate. Învățarea ta. Bă, să deschidem cufurile astea, am să le deschid, mamă, că mă enervează. Că mi face mizerie. Fac mizerie pe inventar. Bă, unde mergem? Hai să mergem. V2. Hai să mergem pe frate. Nu știu dacă rezist, dar încercăm. Ce este aici? Cred că ne rup ăștia. Hai că nu ne bag așa rău. Bă, ce mă enervează ăsta. O, cufăr din ăsta. Bun. Frate, pe vreo țară nu intră animale, nu știu eu cum ne-am să nu intre, frate. Cum naiba? Parcă intră înainte, ce trebuie, mă, nu mai intră. Frate, dacă intră și vampir și diavol, ce nu? Frate, ești retardat.
Mamă, trebuie să nu se fie auzit pe filmare. O, cufre, mamă, ce tă... Ce za, bijuteria răunță. Că aici cred că e bun, deci e bun, la... Bă, să ne sparge, să cred. A dat mai? Și bă, să ne bate cu păianjă. Stai mă, că mi-te bă. Toate nu mi-a schimbat prețul ăsta, 2 morții. Bă, ce vreau la frecă? Ce? Arată femeie, se du-te bă de aici. Bă, ce nebun, ce vreau ăsta, frate? Mai din... Ce damage avem? Du-te de aici. Du-te bă de aici, nu ți-ară nicio femeie. Oh, nu ne-am, bă, ce... E praf. Bă, ce noob. Doamne, bă, adică nu înțeleg, zici că e praf, frate. Nu înțeleg pe oamenii ăștia. Uite pe el. Doamne. Ok. Mă luăm în calcul. Uite la el, frate. Ce este amargă. Nu te crezi, frate, amante. Bă, copile, termină. Bă, ăsta cred că bolnav sărac, lasă-l. Bă, nu mai crezi nimic așa, mă, că și așa greu, și nu am pana. Pe scutie bonus. Ce mai intra, mă, bonus? Pe papuci, scut și... Bă, dacă chiar pe scut, pe papuci nu avem bonus. Să bat în din ăsta. Cred că... Oh, hai din mi-am băgat mante. Cred că ne rup ăștia. N-au spart așa, frate. La propriu. N-au rupt. Ok, nu-i bai. Dar așa cred că tot ne omor. Dacă mai este dintre ăștia, nu știu. Cred că dacă îi omor și e cam imposibil. Hai mă, calul, bă, ce mă enervează calul ăsta, frate. Bine, când are el chef. Da, uite, frate, ce bun sunt. Ce e rupe ăștia. Uite la el. Nu, dacă n-are chef, n-ai ce-i face, frate. Doamne. Mamă, ce am făcut și level. Puh! Mamă, și mă enervează fazele astea când ești mort și ăștia încerci să te ridici și te omoară. Mă enerva fazele astea mult. Ce mi-e de frate, ce să fac, frate? A, fac play-urile, da. Mă, ce mă enervează calul. Ok. Nu vrea calul să vină, frate. Nu vrea. Și când nu vrea, n-ai ce-i face. Te rogi de el. Bă, cine simțite cu calul ăsta? Nu mai dau de mâncare, gata. Dar uite-l, mă, am auzit de mâncare.
Bă, deci nu și din alea. Ui, acum merg cu fel. Marmure din alea. Ca să rezistăm mai. Asta, frate, că avem full-uri. Băgăm full-uri, frate. Nu mai moară ăștia. Ua. Ia uite, mă, ce rezistă, mă. Mamă, ce rezist. Pentru că n-am postat de mult. Azi. Să vă postez 2 episoade. Și dacă o să am timp, 3 o să postez. Dar încerc, sper să pot. Dacă o să am timp, 3 o să postez. Dar numai dacă îmi permit timpul. Ok. Facem 61 și încheiem aici. Acest episod. Al doilea. Da. Am văzut cu acest episod. Până data viitoare vreau să dați un like dacă v-a plăcut. Și să vă abonați. Am fost Cătălin și până data viitoare dați așa descrierile. Cine mă? Așa, frate, să fim și noi mai șmecher, nu? Așa? Până data viitoare, la revedere!